asfaltarea drumurilor comunale Moravița-Dejan și Stamura Gaiu Mic, două drumuri comunale pe o distanță de aproximativ 4 km fiecare, un proiect început de la zero, am mai spus-o asta și pe pagina mea de Facebook, dar o spun și acum la dumneavoastră, început de la zero, când spun zero mă refer de la intaborarea drumului, de la înființarea cartei funciare și de acolo mai departe. În anul 2020, mai exact în luna decembrie, am demarat acest proiect, am intaborat cele două drumuri și am continuat cu următoarele demersuri. În luna septembrie-octombrie 2023 am semnat contractul de finanțare prin programul Angel Salini în valoare de 2.200.000 de euro, iar mai târziu, cu 7 luni de zile, în luna martie anului 2024, am reușit să dăm ordinul de începere a lucrărilor. Proiectul este în derulare, se lucrează, vremea este de partea noastră și sperăm cât mai repede să ne bucurăm de acest proiect.